Cristian Paleru și Cornel Petreanu, doi dintre cei mai cunoscuți doctori în chirurgie toracică de la Spitalul Marius Nasta, au fost reținuți pentru 24 de ore. Ei sunt acuzați, doamnelor și domnilor, că au luat mită 10.000 de euro de la pacienți, iar denunțul ar fi fost făcut, potrivit surselor Antena 3 CNN, chiar de directorul unității medicale, Beatrice Mahler. Mădălina Ignat, în direct la știrile dimineții, vine cu informații suplimentare despre acest caz. Bun găsit, Mădălina, te ascultăm! Bun găsit, vorbim în total de 4 persoane care au fost reținute, pe lângă cei doi medici despre care vorbeați și voi mai devreme, vorbim de asemenea despre alții doi medici rezidenți. Medicii despre care, pe care îi pomeneați mai devreme, sunt specializați în chirurgie toracică, spre exemplu acasă la medicul Petreanu. Când au fost în control, polițiștii au găsit și suma de 50.000 de euro. Se pare că aceștia cereau mită de la pacienți pentru ca operațiile să fie făcute, iar mai apoi sumele de bani erau împărțite cu alții medici, dar și cu anesteziști. Rămâne de văzut ce va declara astăzi managerul Institutului Marius Nasta. Știm că Beatrice Mahler este cea care a făcut acest denunț. Astăzi va exista o conferință de presă și vom afla mai multe detalii. 4 persoane au fost reținute și alte 4 persoane se află în acest moment sub control judiciar.